Vă salut! Așa cum v-am spus în ultimul clip cu Husqvarna T435, o să vă prezint ceva nou de la Makita și astăzi vă prezint acest șlefuitor. Am luat și niște discuri abrazive pentru el tot de la Makita. Și de ce spun astăzi? Pentru că am luat mai multe scule de la Makita și niște accesorii pentru ele și în curând o să avem mai multe unboxing-uri în funcție și de timpul meu ca să fac asta. Deci începem cu acesta, o să încerc să fac și un mic test cu el după unboxing și unde va fi posibil la celelalte utilaje o să fac unboxing, o să fac un test după unboxing, unde necesită o documentare mai amănunțită, o să revin cu un clip cu un test la utilajul respectiv. Deci astăzi o să vedem acest nou șlefuitor, o să vă arăt cutia și ce este în cutie, apoi un mic test. Să vedem și cutia, ambalajul acestui produs. Asta este modelul BO6030. Așa cum vedem, are turație reglabilă, ar trebui și un sac să conțină cutia, cred, pentru colectarea prafului. Acum să vedem și ce este în cutie. Are și sacul, ceva de hârtie. Ăsta cred că este tot pentru sac, o să văd după aia. Manuale. Vine cu un disc abraziv de 120 și șlefuitorul și mânerul pentru el. În cutie nu mai avem absolut nimic. Ăsta cred că se va monta aici. O să văd după. Asta cred că este cu Sky. Da. Aici este butonul pentru reglarea turației, butonul de pornire, de blocare și cam atât. Deci ia să vedem și unde este fabricat. Nu știu dacă puteți vedea. Este în Anglia. Modelul, câteva detalii despre el. În prima fază, deci chiar îmi place, are o greutate bună utilajul ăsta. Acum o să-l ansamblez și o să încerc să vă arăt și un mic test. Astea sunt discurile pentru el, un set de 10. Arată chiar acest model de șlefuitor pe ambalaj, pentru lemn, pentru metal. Granulație de 150 am luat. Văd că el vine cu unul de granulație de 120. Doar un disc care se prinde cu Sky. Și când îl prindem trebuie să respectăm găurile astea, ca el să poată să absoarbă praful și să-l bage în acest sac sau într-un aspirator de colectare. O să-i fac montajul și încerc să revin și cu un test. Mânerul ăsta este foarte simplu de pus, se fixează în piciorușele astea. Vine pus aici. Deci chiar simplu.
intră foarte bine. Nu observasem unde este cheia imbus pentru schimbarea talerului. Aici foarte interesant cum e prinsă. Se bagă aici, se deschide și se schimbă talerul. De ce se schimbă talerul? Pentru că, așa cum am văzut aici în manual, pe lângă șlefuirea unor suprafețe mari de lemn, se poate face chiar un polish din ce am văzut eu la o mașină sau ceva metalic, dar trebuie talere speciale. Cablul este destul de lung. O să-i prind și sacul. Apoi o să încerc și testul. Pentru sac, din ce am observat, cred că se pune așa. Are un loc aici special unde trebuie fixat. Se bagă și aici. Și asta o să încerc să-l așez mai bine. Asta vine băgată pe aici, dacă vedeți are o fantă și trebuie băgată pe aici. Dar este posibil să fie pus invers. Da, așa și cred. Cred că trebuia invers așezat. Fiind prima utilizare, nu le știi chiar pe toate. Și așa cum vedeți, asta trebuie să intre aici. Cred că așa vine. Cred. Să vedem cum vine. Asta e cauciucată, se prinde foarte bine și cam așa arată șlefuitorul și cu sacul pus. Ia să desfac și să-l bag puțin în priză să-l auzim și cum merge. Acum este la turația cea mai mică. Vibrații foarte, foarte mici, cu toate că el face și o mișcare așa excentrică. Deci are vibrații foarte mici. Să-l dau și mai tare. Asta e maxim, la 5 este maxim, s-a și auzit un click. Da, vibrații aproape minime. Acum o să prind o blană din asta aici pe masă cu menghinele astea de la Makita și o să fac și primul lui test. Așa cum vedeți, blana asta nu este rindeluită. Eu oricum o să-mi rindeluiesc materialul înainte de folosire. Când punem discul trebuie să respectăm găurile. Este simplu de montat. Și acum să încerc să vedem prima lui utilizare. O să încerc să dau undeva la 3. Să vedem rezultatul.
dau și la maxim. Rezultat chiar foarte bun. Desfac să vă arăt. Deci să încerc așa. Vedeți ce bine a făcut față de suprafața asta care nu este lucrată. Și este cel de 120 cu care a venit el. După ce voi rindelui materialul și voi folosi discurile luate de mine cu granulație mai mare, o să fie și mai fin și pentru lăcuire va fi sigur un efect deosebit. Acesta a fost unboxing-ul, testul acestui utilaj. Sunt mulțumit, chiar îmi place, are o greutate bună pentru lucru. O să mai citesc manualul să văd ce mai găsesc interesant și o să revin și cu alte clipuri în viitor. Până la un nou clip, vă mulțumesc pentru vizionare, vă salut și vă doresc mult spor la treabă.